ca să fii rege peste animale, nu-i cine știe cât. Trebuie doar să fii mai puternic decât ele și atât. Ca să fii rege peste păsări, este puțin mai greu, dar frumos. Trebuie să zbori mereu mai înalt decât ele și niciodată mai jos. Ca să fii rege peste flori, trebuie să suporți plahotare, mărăcini și spini și mai ales trebuie să miresmezi către lume mai mult decât crinii. Ca să fii rege peste înstelare, trebuie să te așezi între luceferi, călător spre Orion și, reprivindu-te de jos, să fii mai luminos decât oricare și fără tron. Ca să fii rege peste ape și vânt, trebuie să înveți osanale ca îngerii și să le aduci pe pământ, alinare pentru lacrima orbilor din Valea Plângerii. Ca să fii rege peste oameni, este mai decât toate altceva. Trebuie să trăiești și să mori pentru ei, învățându-i ce înseamnă a iubi, a ierta. Dar cel mai minunat este să poți fi rege peste tine însuți, atunci când alegi binele, fie din bucuria altuia, fie din plânsul tău. Și să încheiem înțelept și frumos, și mai ales cum se cuvine. În coronarea ta o face Hristos când mergi pe drumul dinspre rău, spre bine. În clipa aceea, veșnicia te cumpănește. Dacă vrei să fii rege, alege binele. Hei, grăbește!